și mă duc la alta-n vale, nespălată pe picioare, nevasta mea ca o zână, și mă duc la o bătrână, of, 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 dar sunt tare dușmănite, mă. Dar să mai fiu și bogată, m-ar da lumea afară din sat, că dușmanul, frățioare, te așteaptă la drumul mare și-ți ia haina din spinare, of, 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 mă. Mahmudele și la coade panglicele, mă. De acolo să vă duc drept la tribunal, la parchet, și acolo să vă împărțesc, mă. Ioanii îi dau dovie să vie, să mă tămâie, mariții doi boi șofa